Ok, asta. Da, e drăguț. Da, se putea și mai bine, ok? Îmi place. 8 din 10. De ce? De ce există așa ceva? De ce? De ce, Doamne? De ce? 3 din 10. Asta, frumusețe, minunăție. 10 din 10, n-am cuvinte. E ok. Înțeleg. Dar, da, 6 din 10. Nu. Nu o să accept asta. Niciodată. Nu. Asta, Doamne, 0 din 10. E drăguț. Îmi place. Sunt drăguți împreună. Da. 7 din 10. De ce există așa ceva? N-are sens. Pentru ce? 4 din 10.